dimineața, doamna Angie, ce faceți? Nu mă supăr. Cum să nu? Nu, spuneți, care e? Da, care e? Despre chirie vorbiți. Doamna Angie, dar nu se pune problema acum, nu, știți, nu, că nu am plătit căpana, știți, e mai timid, așa. Da. Ba, nu, doamna Angie, vă zic că de asta nu n-a apucat să vorbească cu dumneavoastră, că eu i-am zis de mult să plătim, că măcar astea, știți, să vă trimitem astea. Da, utilitățile, da, și n-am apucat. Da, atâta, dar n-am apucat, că dacă vă zic, nu. Dar stați liniștită, că nu se întâmplă nimic în apartament. Nu, doamna Angie, haideți, nu ne pornim acum. Dar nu se pune problema, vă rog frumos. Nu e vorba de asta, gata. Că o să rezolvăm, vă trimitem imediat banii și gata, că nu... V-am zis, a fost acum pe moment, n-am reușit, n-am dat de dumneavoastră și ce să-și facem? Ei, hai, lasă că nu o duci la acasă oricum. Gata. Gata, nu știu ce să... Mamă, mă sună Angie. Nu spune ce faci. Nu am niciun Nu, chef, basta, mă nu duc. știu, tu vorbești cu ea, eu data trecută am mai vorbit cu ea. Doamna Angie v-a spus pe mut. Da, o scuzați că aici sunt. Da. I-am să ne începe mai, nu vă deranjez. Da, păi ce spuneați? Acum, Da. bine. Păi, dăm explicații la momentul ăla. Este absolut imposibil să fac rezolvarea care și contează claritate că e pe una sau ani sau te mai pomești. Eu sunt bună la locul de muncă și asta e mai asta e. Asta crezi că... Cu ce? A părut așa suspicioasă în discuția asta pe care ați avut-o? Adică? Crezi că o să fi prins? Păi de asta, dacă nu. Mă zic sincer, a fost o conversație ciudată. A fost cam tensionat așa, apelul. Adică ai zis ceva concret? Nu mă panica acum, Știi nu că- vine să întoarce asta din Austria după noi. Nu cred, nu, asta nu. Dar știi ce mi-a zis? A lucrat pentru Funaș în 2000. Pe bune? Da. Zi? Nu știu, mi-am cam schimbat părerea despre ea. La început mi-a plăcut o idee amabilă, nu știu ce, dar... Vezi pe drăguțe, nu e, are vibe așa de bunicuță, drăguție. Da, e cam... Fetele mele, ai văzut cum zice? Da, e cam Pe bune? serios, da. Nu mi-a plăcut de la... Păi și crezi că știe de-astea cu secrete, că pe așa a lucrat ea? Nu știu, n-am ce știu. Nu o să proastă, dacă. Nu știu, zic eu. Mie personal, eu când am vorbit așa ultima dată cu ea, am luat-o cu frumuțul, cu drăguțul, nu s-a prins, nu știu. Nu știu, nu mi-a plăcut. Deci nici nu vreau să mai vorbesc cu ea, sincer. Hai, Deci acum mă, tu ce mă ai? vorbești, serios, deci nu mai... Mă, ce Nu ai? vorbesc, E, mi s-a dar mă luat, lași pe deci mi s-a mine. luat, am vorbit tot ce de prostie. Dar atât, deci e... Nu e chiar ultima Știu lepă că de arată, om. așa e, pare amabilă, dar serios, nu e, deci...
Păi și crezi că o să avem probleme? Nu știu. Centrality of money value and merchandise in the capitalist structure, democratic confederalism practiced and spread. Iar n-avem hârtie. Ia uite ce zic ăștia pe Telegram. Aoleu. Ia să vedem ce mai zic ăștia. Did you know the origin of the slur Zipperhead? It's because during the Vietnam and the Korean War, the American tanks would be pushing through a recent battlefield and they'd have to run over the bodies of recently fallen Koreans, and the tank treats would leave a zipper pattern over their bodies. Stai. Să auzi ceva. Ce nu Da. Stai. Haideți, chideți, vă rog frumos. Suziana, Hana, haideți, chideți, că vreau să vorbați cu domnul administrator, se va cu voi, vă rog frumos. Hai că doamna Angi v-a zis să ieșiți, vă rog să ieșiți, da? Ce să le mai luăm, domnule, cu sunatul? Domnișoarele! Așa, dă-i acolo, dă-i. Așa. Uitați, Au venit. Bună dimineața! Ce faceți, mă, pițiponcelor? Treceți-mă jos afară! Da? Așa nu vă e rușine. Plătiți, domne, asociația aia, n-are nimeni apă caldă. Plătiți chiria. Să mă spăl. Stau domnele de la 12 fără apă caldă din cauza voastră. Da. Discutăm civilizat, vă rog. Așa se discută civilizat? Nu. Haideți. Ieșiți odată, nu mai puneți porcării aici la mine pe blocul meu să vă agăsați toate porcăriile, da? Haideți jos și discutăm. Așa, am trecut de civilizat. Haideți jos și discutăm. Asta noi parcă trăim în junglă, pe bune. Deci până când, domnule, că ăstea sunt tineretul studios, auzi, domnule, tineret studios, băi, astea sunt modele de video ce? Modele de video ce mult. Stați aici să vă zicem niște chestii. Stați puțin. Tot am niște chestii să vă spun. Vă rog să-l ascultați pe domnul administrator. Pun mâna pe ce vreau, da? Că am și eu drepturile mele. Da? Că voi ați făcut un... V-ați călcat pe drepturile pe care le-ați avut. Asta ați făcut. Haideți să ne liniștim. Uite-te. Ia din astea. Filaj ca la securitate. Asta am făcut. Ia, filmează. Cartierul Zorilor, adică nu, ăsta e altul. Cartierul Gheorgheni, acum 4 luni. Doamna Angi. Nu. Bă, deci vă bate... Nu sunt de acord. Deci, permiteți-mi să vă transmit un mesaj foarte simplu. Care este faptul că Cluj-Napoca este un oraș european. Un oraș occidental. În 2026. Roman. Domnul primar Emil Boc se chinuie să ne facă metrou, spații verzi, autostrăzi, biciclete, centură. Și voi nu plătiți chiria. Da. Eu sunt prieten cu Emil. E prietenul meu. Societatea noastră nu poate să evolueze dacă voi sunteți neomarxiste și nu vă plătiți taxele. Da, nu vă lasă măcar ăstea să le ieși. Dragi urmăritori. Nu mai lasă-mă. Zice doamna Angi, vă rog frumos să veniți să-i dați afară. Să-i dați afară, că eu nu pot să accept așa ceva. Veniți aici cu foile astea. Ei Să mă dați pe mine! Câtă impertinență! Câtă impertinență la atâtea dovezi!
atâtea dovezi care sunt împotriva unor elemente destabilizatoare. Să nu credeți că puteți să fugiți undeva în contextul acesta în care încercăm să facem reformă. Pentru că sexomarxismul nu ne lasă să fim democrați, așa, europeni, occidentali, evoluați, să facem Decebal și bani, Traian, Decebal și Traian, Decebal. Marxiști sunt și în Germania, domnule, dar sunt civilizați. Civilizat! Asta nu știu nimic! Am putea să trăim în Germania dacă nu am avea asemenea elemente. Normal că au plecat, de aia să vedem unde au plecat. Doamna Ange, aveți grijă când mai luați chiriaș, aveți grijă, căutați-le un pic, că uitați Sigur, istoricul, doamna Angi, v-am arătat unde sunt pozele. Se alege Istoricul. chiriașul după CV, nu Ori produs. făcut gaură în buget acolo. Gaură, doamna Angi. Asta e țeapă imobiliară, doamna Angi. Deci pe toată lumea fentează, zic că n-au bani, că studenții, nu știu ce, că-i criză. Nu românul, olteanul. Noi suntem în Transilvania. Distrug apartamentele. altă lume. Suntem în Imperiul Habsburgic, domnul administrator. Așa, să zice. vadă și urmăritorii noștri. Asta e piatră de pe vremea Imperiului Roman și de la Franz Iosef. Împăratul Hadrian care a făcut zidul de la Adrianopole. Și din El l-a Britania. făcut Și și după- din Britania. Toate Și zidurile. Noi suntem occidentali, noi Deci- suntem acolo. Piatra habsburgică nu Habsburgică. înghite neomarxismul. Nu înghite. Nu are. Nu se poate. Este profanare Jos, istorică. Toți. Noi aici Da. facem bani, ne respectăm valorile, ne iubim primarul da. și avem respect. Emil Boc! Emil Boc! Emil Boc! Emil Boc! Emil Boc! Da, deci eu nu știu ce să vă spun despre toată chestia cu nenorocitele astea. Dar hai să vă zic una de pomină. Românul dă țepe, dar românul se descurcă. Adică e foarte urât ce au făcut și nu știu, în Germania nu se face, dar în România te descurci cum poți. Deci, Cluj-Napoca. Eram în Bosnia și Herțegovina la un pahar cu o prietenă și din vorbă am ajuns să caut pe Google numărul femicidelor în România. Aici, statuia Matias Rex, Matei Corvin, în piața mă scuzați. Eu iau dreptatea, știi cum, pe moment, cum curge. Așa, cine sunt eu, că nu sunt eu judecător suprem. Asta, așa, mai ca Elveția îmi place să fiu, după aia. La scandal nu bag, în rest. Bih. Femicide Bih. Eu, în beția aia nebună, am uitat că suntem în Bosnia și Herțegovina. Scuze, mi-a scris asta e un nebun asta, că i-am povestit ce se... Știți, Bosnia, I și Herțegovina. Și eu am crezut că se referă Bih, adică bici, cățean în engleză. Și țin minte că râdeam gândindu-mă cum ar fi ca prima chestie care ți apare atunci când scrii femicide pe Google să fie femicide bici. Da, Mihai, hai că-ți povestesc mai târziu, ieșim la o bere și povestim putute în gură că ești prost, vrei să știi de toate. Da, nu mi se pare prea amuzant. Înseamnă că n-aveți simțul umorului. Nu așa de dezvoltat. Dar te întrebi așa puțin, că vezi salariul mediu, o glumă, și te gândești cum poți să cumpere apartamente de 300.000 de euro. Păi, îți spun eu cum. Cinema teatru, Florin Piersic, luminat ca în vest, toată lumea din vest știe cine-i Florin Piersic, da? Ce carte citești? Războiul fără veac. E un autor contemporan foarte tare, foarte la modă acum. În Cluj. În Cluj toată lumea are bani. Lucrează la corporații străine, sunt antreprenori pur și simplu, fac 15-20.000 de euro pe lună. Aici, fosta Universitate Creștină Dimitrie Cantemir din Cluj-Napoca, o clădire extraordinară unde obișnuia să funcționeze o facultate foarte bună. Și nici măcar nu locuiesc în ele, ei le dau ca investiție și la suprapreț. Sau le țin pentru copii, nu? Că vin la facultate în orașul ăsta studențesc cosmopolit.
Omul urmărește în fiecare zi spectacolul Atlanticului, lipsit cu desăvârșire de grai. Rostul său și al speciei sale pare întotdeauna lipsit de însemnătate. Păi, ideea e că și chestia asta cu denigrarea unui oraș mare, civilizat, european, e un trend. Da? Dar nu toți sunt privilegiați, da? Dar asta se întâmplă. Sunt magnați imobiliari care, uite, dar tot banii străini sunt, de fapt. A fi conservator nu e un păcat, ci este un fel de a fi, uitați aici, Cinemateatrul Florin Piersic, chiar maestru în carton reprezentat aici. Că așa e. În România nu. Dar vine banul străin și cumpără românul după aia. 300.000 de euro. Așa. Facă. Aș propune să se facă un film despre, cum e The Wolf of Wall Street, dar despre, ăla e un film care mi-a plăcut foarte tare, DiCaprio e magnific. Așa e viața. N-ai ce. Și nu voi mire de doamna Ange Docuș. Asta chiar cred că la DiCaprio ar plăcea foarte tare să vină la Cluj, la o adică și de altfel aș putea să-l plimb și să-i arăt, de exemplu, să mergem la mănăstirea din cartierul din cartierul Mănăștur, care de fapt e Mănăștur de la Monoștor, care înseamnă mănăstire în limba maghiară, și aș putea să merg cu DiCaprio în Monoștor și să-i arăt biserica, Calvaria, care trimite direct la chinul lui Iisus Hristos, un chin al progresului, să mă plimb cu DiCaprio pe Calvaria, să explic și lui că Mănăștur vine de la Monoștor, mănăstire, și să spună și el că este un oraș occidental. Deci da, cred că ar trebui să facem Wolf of Wall Street, partea a doua, cu Leonardo DiCaprio în sectorul IT la Cluj-Napoca. Cred că e un lucru care se poate face cu siguranță și mi-ar plăcea să fiu parte din acest proiect. Bă, deci asta e veșnica lor problemă. Mi s-a luat. Deci că vorbim despre un singur lucru. Că vorbim despre un singur lucru, același lucru. Eram frate. Nu mă, dar ba picioare. Nu, hai să comenteze. Dar lasă să comenteze. Așa că ea să mi dăcea așa. Da. Nu am ce să le faci. Ca să nu mai zic că te duci, frate, te duci să vezi un film, se întâmplă, nu știu, să fie ceva la cinematograf, imediat încep. Imediat, dacă comentezi ceva, imediat se apucă să spună că pe nu-ți convine, ia pune-mă tu mâna și fă mai bine, ia fă tu mai bine. Ia că le iau